fut viață. Chiar că sunt un nefericit. Pe semne că m-am născut când și-a scămânat dracu coata. Ei, menato, așa ți trebuie. Mi-a trebuit mie una ca asta. Ei, să mă îndrăgostesc eu de Fina. Unde ați mai văzut una ca asta? Să-mi iau eu drumul în cap, numai ca să o văd. Ei, ce ți-e dragostea? Ea nu alege nici locul, nici timpul. Te strânge în piept. Noaptea nu dormi, te zvârcolești, te faci udlioarcă. Visezi eu într-o noapte că mă duc în graj să adap vitele. Iau găleata și deodată fles, piciorul îmi balegă. Îmi balegă până la glezne. Ba și mai sus, că la noi așa sunt vitele, nu ca la vecinul, mici, mărunte, rebegite. Îmi scot cizma, iau o mână de paie și încep să o șterg. Și nici n-apucai să-mi scot cizma bine, numai ce intră Fina mea în grajd, cu cămașa descheiată, cald, cu obraji îmbujorați, suflă repede ca un iepure. Pe semne că asta a mea a trimis-o să ajute cu ceva, că de cum să vină Fina în grajd la mine? Tăcem. Eu mă fac că sunt ocupat cu ale mele, adică cu balica. Da, trag cu ochiul la Fina. Văd că spală țâțele. Mă gândesc la vacă, toate se agită. Nu mi-e tot una. M-am aprins și eu. Se ridică, toarnă apă, spală găleata și din nou se așează, își ridică un pic fusta și începe să mulgă. Și mulge. Dar nu că mulge, măi, oameni buni, dar mulge. Na, ce mai? Asta e mână versată. Se albește ugerul, laptele fâșă în găleată și numai ce nu dă în clocot. Iar sânii se clatină ca piftiile. Și eu îmi șterg cizma să lucească mai tare decât când era nouă. Fină, mă gândesc, de sar eu la tine. Și nici n-apucai bine să mă scol, numai ce se mucește duman al meu, că dumine că l-am cumpărat la țigani de la târg și deodată flias până la buric, adică un pic mai jos. Să-ți fut și somnul. Mă trezesc. Aia mea svoare și putea usturoi de la 1 kilometru. Mă uit așa în semi-întuneric și nu pot să-mi dau seama, dar doarme pe burtă ori pe spate. Ceea ce ar fi trebuit să-i fie țâțele, acum mi se pare că e curul. Și invers. Sau poate să fie și burta. Na, un munte de slănină, oameni buni. Ei, menato, mă gândesc în mine, ia-ți lucrurile și pleacă la oraș să o vezi pe Fina. Mă duc și îi spun că o iubesc. Dar ce mă fac dacă o fi Finul pe acasă, ha? Las că o-i găsi eu ce să-i zic și lui. Da? Menato. Bună vreme, Fina mea! Hai, dumneavoastră erați nașul. Eu, Fină. Finul e pe acasă? Nu, e plecat. Îl știți să doară, mereu are vreo trebușoară. Fină, văd că vă e foarte bine aici. La oraș aveți o casă frumoasă. Zău, mai bine aici ca la sat, da? Nașule, dar nu e cine știe ce în comparație cu alții. Nu. Asta se vede și pe dumneavoastră. O adevărată doamnă. Așa sunt, cum sunt. Dar dumneavoastră, nașule,
mai faceți? Ce mai noutăți aveți pe acolo? Știți, fină, la noi găinile sunt mult mai mari. Dar credeți-mă, ceea ce cândva mi-a mirosit acum pute. Și când mă duc la holdă și ajung la locul ăla unde cândva am râs și mai ales când mă așez sub bișul la unde m-am scos sâmburii, mă cuprinde o dorință atât de mare că nu mai pot să mă abțin. Fină, eu vă iubesc! Nașule! Ce faceți? Nu sunteți în toate mințile! Ți-am spus că vă sunteți... Nașule! Stradă! Atunci, hai să intrăm în casă. V-am mai spus că ce-a fost între noi nu se va mai repeta până sunt eu vie. Și mai ales nu în casa soțului meu. Atunci fugiți cu mine. Vai, rușine să vă fie! Nici o femeie din neamul meu mai îndepărtat sau mai apropiat nu a fugit așa că nu o să fug nici eu. Ei, gata, s-a terminat. Niciodată. Înțelegeți franțuzește? Ende, c'est fini. Se fini la comedii! Nu repetare aia filmare, eu ți-o spun. Nu repetare aia filmare, cu o frângi în cur, ramzuminești, așa a dat nașul, așa. Ei, de acum, nix fix. Și noi nașul, și pupicitul, și fute, foc teribil. E molto, în cuhinezii, în livadezii, în vișinezii, în șpaiți, în pod. În pod. E, uite, Hunder! Bă! Sută, hai, mai Morgan, hai, suric la căsoiul tău cu nevestica ta, hai, ia-te și pleacă odată. Bine, fină, văd că finuruțante mă poartă bine de grijă. Și încă cum? Că dacă nu m-ar fi plăcut de mult, l-aș fi părăsit. Așa care va să zic că l-ai fi părăsit. Bine, fină, plec, dar nu mi-au rămas bun, mai am ceva de rezolvat în oraș. La revedere, fina mea. La revedere, nașule, la revedere. Pui. Unde pui ăia? Pui. Dragoste de soldat. Tocmai am început să ne salutăm, să schimbăm priviri pe furiș și după ce mi-a zâmbit, după ce am simțit parfumul, am primit chemarea din căsar, m-a putut viața. Ce mă fac acum, ha? Ce mă fac acum? O să zic, domnișoară, eu plec în război și poate pierd chiar mâine, dar să știți că ultimele cuvinte prăvălit peste buzele mele va fi numele dumneavoastră, Betula. Vilău, vă iubesc! Da, și ce mă fac atunci dacă când mă duc la ea acasă este și soțul dânsei, ha? Nu mă pasă, nu-mi pas deloc, le arăt eu cine e. Stonin, luptător la clasa întâia, specialist, luptător neînfricat. Pentru că sunt curajos și tare, nu-mi trebuie multe. Mai întâi lovesc, apoi gândesc, ei, că ți-am tras pe țeapă, dar minte, că ți-am tăiat cu sabia, uite, așa, și așa, și așa, și... Vecine! Oh, cât de tare m-ați speriat să-mi sară inima din piept. Ia uitați-vă cum îmi bate. Ziceți inimă, dar dumneavoastră vă este ușor. Dar mie nu mi se poate întâmpla așa ceva. De ce? Pentru că nu am. Oh,
Dar unde vă este? În piept, la dumneata. Împărăteasă-mă, să-ți văd fața ta. Fața ta să-ți văd, împărăteasă-mă. Împărăteasă-mă, să-ți văd fața ta, să-ți văd. Împărăteasă-mă. Vai, cât de frumos vorbiți. Aș, o inimică toată. Am cutrerat lumea. Am văzut atâtea lucruri groaznice. Am tăiat 1000 de capete din amici. Am fost prin Cărciun. Am văzut cai însângerați, scroafe și purcei, măgari și boi. Dar de nimeni nu m-am îndrăgostit așa de tare ca de dumneavoastră. Oh, Dumnezeule, cât sunteți de frumoasă! Dar nu vi se pare că am slăbit puțin? Dacă m-aș iubi numai un pic, eu aș fi cel mai fericit om din lume. Dar cine vă urăște? Aș vrea numai un pic din dragostea mea să intre în pieptul dumneavoastră pentru a simți liniștea și dragostea pe care simt fața de persoana dumitale. Întru totul aveți dreptate, domnule, dar mi se pare că eu nu sunt pentru dumneavoastră și că nici dumneavoastră nu sunteți pentru mine. Da, mă refuzați de parcă aș fi un laș. Doamne ferește. Nu, atunci înseamnă că mă acceptați. Sărutați-mă. Suntem în stradă și uite, cred că vine și soțul meu. Hai, fugiți. Militarul Conin? Din prima pasă întâia specialistă nu fuge niciodată. Numai în caz că este vorba de retragere, numai așa se poate. Deoarece urmează contraofensivă. Vă stau la dispoziția, porumbița mea. Vrei să vă dă taguriță? Grăbiți-vă. Oh, I love you. I love your beautiful. Pui, ha? Puii mei! Doamnă! Pui! Cugulan cu cărcumele. Militarule, cine plătește mie? Îți plătește ăla care ajunge acum. Vai, cât sunt de norocos! Am făcut o treabă așa de bună că simt că iese foame. 230, 240, 250. Așa de bine am prins șmecheria că nu vine să cred. Mărci, frate, mă vreau mărcile ce mai pur și simplu mi se lipesc de degete. Da. Uite ce zici, a? N-ai cuvinte, ai muțit! Ai muțit pentru că în fața ta stă un șmecher. Da, eu sunt șmecher. Al dracului șmecher. Pisicher, drac împielițat pentru ce ca tine și ca soldatul ăla care mi-a dat banii să-i dau unui individ. Mafie, frate, pun viața la mijloc. Numai că eu, că mă vezi bine, uite-te la mine, mă vezi bine, a? Cât sunt eu de periculos, mă. Idee n-ai ce tare sunt, bă. Cât sunt de viclian și de descurcăreț, doamne. Vezi banii ăștia? Ha? Vezi? Eu în loc să-i dau tipului, eu am mințit. Ce într-adevăr sunt un impostor. Am zis că mi-a dat și, bineînțeles, banii am luat eu. Dar că ăla e militar mare brânză. S-aud eu că sufle ceva despre mine. Cotu, să te-am ea de mine.
Pentru că sunt pericol de moarte pentru cel ca ei. Până acum am tras o grămadă de șuturi și numai în fund așa, i-am dat șuturi. Așa mi-e firea mea nervoasă, știi? Nici nu știu ce pot să fac, știi? Atât de periculos eu. Nu știu cât de curajos sunt eu. Să îndrăznească chiar să se uite la mine, chiar să scăt afară pe targă. Șeful, dumneata vorbești de militarul care stătea adineauri aici? Unde stătea? Păi ia aici, șef, ia că aici. Poate că m-a căutat acasă. Mama lui se ține de mine ca scaie. Ți-a spus cumva unde se duce? Nu, dar a intrat acolo. Înseamnă e acasă. Probabil m-a auzit. Acum să coboare. Șeful, și-am mai spus că ei sunteți datori niște bani. Ce bani? Bani pentru muzică. Pleacă de aici, Sergio! Șeful! Sergio! Să Sergio pare sunt în voie că dăm pe aceea. Muzică! Hai de dracu, ai auzit? Sergio, tare, Sergio! Betia! S-a văzut cum l-am aranjat pe unul, pe vecinul, militarul. Beti! Înseamnă așa, schimbăm tactica. Au, Doamne, m-au furat banii militarului! Doamne! Hoțe puțin ce sunt, Doamne! Să fie mie banii militarului! Vorbesc de banii care m-au fost mie încredințați. Iau, Doamne, vai ce hoțe puțin! Și ce zici, a? Ți-au furat banii. Vecine, bine că sunteți aici, vecine. Vedeți cum e lumea. Numai ce face un pastă și fură. Da. Eu cred că este o înțelegere împotriva dumneavoastră. Da, împotriva dumneavoastră. Spune ce singur nu vi se pare? Și ce? Era bine îmbrăcat. Da, avea o mutră ciudată, așa ca și la dumitale, așa. Da, dar puțin mai pronunțată. Da. Își zicea piciorul așa mai câi. Ținea așa mai câi. Da. Sabia a fost trănată așa ca și la dumitale, de o soară. Da. Da. Mă gândesc că de aceeași vârsteră, de aceeași constituție, mă gândesc bine făcut, așa cu o mustață mai rară, da, cu un păruț ca la un căluț. Impostorule! Asta numai dumitale ți-a trecut prin minte ca să faci mișto de mine, nu-i așa? Eu? Da, eu cred că dumneavoastră mi-ați dat banii ăia, v-ați ascuns după colț și atunci mi-ați furat banii. Și ce? Dacă așa, vă rog să nu mă faceți să pătimesc. Vă rog să faceți să pătimesc, pentru că eu pentru așa ceva, știi cum, mă doare, știi, vă rog să nu faceți una ca asta. Vă rog să nu faceți... Ce să fac acum, să-l cred? Orba... o să mă fac și eu prost. Suspectați cumva, ha? Suspectați? Vreți să spuneți că eu am făcut asta? Ha? Că eu sunt hoț și criminal? Eu care ar muri de foame împreună cu familia, eu să iau de la gura altuia, eu să sunt ala. Toți neamul tău! Neamul meu n-are nimic cu asta și vă rog să nu vă atingeți de Bine, nu mai vreau să discut cu dumneata. Dacă nu mai vreți să discutăm, atunci să nu mai amintiți neamul meu, știți? Știți? Pentru că eu, pentru așa ceva, nu rămân nimănui dator, să fie clar asta, știi? Dacă am spus că ajunge, înseamnă că s-a rezolvat. Ți-a furat banii. Și ce se mai poate face acum? Bine spuneți, ostașule, nu se mai poate face nimic. Dacă nu se mai poate face nimic, să nu mai amintiți neamul meu că mă doare, știți? Eu sunt de o fire foarte emotivă și explodez așa de repede că nu știu care vor fi consecințele provocării dumneavoastră, să știți? Asta, să știți? Deocamdată am terminat. Betty! Cum am aranjat pe vecinul militar, Betty! Betty, eu mă duc acum în oraș. Știți? Și eu să mă întorc
repede, să nu mă aștepți la cine. Știi? Ha! Oh, nașule! Și dumneavoastră pe aici, nașule! Ha! Vai, finule! Oh, da! Vai, finule! Voi știți cât vă iubesc și cât vă respect, ha? Oh, nașule! Știu cât mă iubiți! Era să mă omorâți cu securi atunci când i-am aruncat câteva vorbe nașii dumitale. L-aș fi omorât eu și pe cel care a stat adineauri cu ea de vorbă. Despre cine vorbiți, nașule? Despre un militar. Au stat aici o jumătate de ceas și să vă spun drept, au vorbit în șoapte. În șoapte? Da, și mă gândesc să nu dau să ne fericesc omul dacă e nevinovat. Păi, aici vă înșelați, nașule, vă înșelați. Betea mea nu-i așa, nu? E o femeie cinstită. Ce drept îi place vreodată să tragă cu ochiul, știi? Dar când e vorba de celelalte părți ale corpului, e sfântă, nașule. Hei, Da. Pinule, nici mie nu m-ar fi drag de cineva care să nu mă iubească pe mine, da? Nașule, dar toată lumea știe că eu când ajung acasă, ea imediat mă pune să stau, să mă odihnesc, îmi toarnă vin în păhărel. De la răspețeală se simte miros de prăjeală. Uite așa, da, spală vasele și da, șterge tot, face curat, se îngrijește de casă și de cele de pe lângă casă. E harnică, capabilă, nu trâncănește, face economii. Finule, să-l întreb ceva, da? Dar cum stați cu lucrurile alea? Alea! Ha. Are deja de câteva zile. Vedeți? Eu aș fi verificat de când. Cum? Mă gândesc că ar trebui să vă schimbați de haine, să vă deghizați într-un negustor, într-un beduin, într-un militar sau într-un om bogat, știți, să vorbiți într-o limbă sofisticată. Eu știu că asta nu e un rol ușor, dar eu nu suspectez în talentul dumneavoastră. Ei, nașule, s-ai văzut cum l-am păcălit pe unul de bani. Aici suntem. Se subînțelege că vă va trebui și bani. Mulți? Nu pot să spun că puțini, doar veți avea oarecare dobândă. Hei, ca negustor știți că întotdeauna există un risc. Dar cine nu riscă, nu... Excelent! Pentru început, avem nevoie de haine. Nașule, n-am putea să împrumutăm de undeva. Finule, nu fiți așa de zgârcit. Bine, am întrebat, nu? Hei, da. Păi atunci, hai să mergem să cumpărăm. Stați, Finule, eu am avut destul timp liber în oraș, așa că m-am cumpărat ceva. Am aici în geantă la mine. Hai să mă dezbrăcați. Am cumpărat niște haine de beduin și am dat pe ele 300 de mărci. 300 de mărci? Da, și n-au fost așa de scumpe, Finule. Sunt haine de clasa întâia, da, credeți-mă, 300 de mărci. Atât am dat pe ele, Finule. Da, pe cuvântul meu de onoare, mărcile astea 300, atât am dat pe ele, Finule. Știți? 300 de mărci? 300 de mărci. Mulți, mare! Da, Finule, așa, da, Finule. Foarte bine, Finule, așa, Finule. Mă gândesc mărcile astea, 300, că atât am dat pe ele. Mult, nașule. Când aveți de gând să mi le dați, Finule? Păi, da, păi, nașule, da, vi le dau, dar la sfârșit, nașule, n-am acum la mine nimic, nașule. Șeful, dacă tot vorbiți de penga, când îmi dați și banii mei? Haideți să fac. Șeful, am cântat. Șterge până sunt în voie bună, că dă-i dracu. Hai, merge de aici, șterge, jocăre, hai. Nașule, ați putea și dumneavoastră să plecați. Hai, să nu stricăm jocul. Bine, dar mă gândesc că... Mâine! Mâine. Deci ne vedem mâine. Sau, nașule, poate că ar fi bine voi mâine când am timp. Bine? Acum intru în casă curajos, da. Ea iese, o prind de fund și direct în pat. Dar poate că ar fi mai bine să aștept un pic, ha? Nu sunt chiar sigur că e chiar casa aia.
Da. Ce drept, am primit adresa. Da, am primit adresa, dar nu sunt sigur. Da. Sunt agitat. Ce să fac acum, Doamne, ce să fac? Da. Nu că mă dau mare, adevărat că sunt șmecher. Da. Sunt șmecher, dar poate că m-au îmbrăcat prea bine, ha? Da, și mai trebuie să vorbesc într-o limbă, cum a spus nașul, într-o limbă sofisticată. Da? Dar la dracu nu mi-a spus cum. Dar ce să fac? Trebuie să încep. Alo, domnule! Alo, cine acolo în palatul ăla frumos? Aici, niște negustori foarte bogați! Cine e acolo? Noi suntem și am venit să vorbim cu doamna voastră! Poftiți, domnule. Ce doriți? Cine sunteți dumneavoastră? Eu sunt doamna Betia, dar nu vă cunosc. Și totuși uitați-vă mai bine la mine. Dar eu nu mă uit niciodată la bărbații pe care nu-i cunosc. Și știți de ce nu cunoașteți la mine? Nu știu. Pentru că nu dați atenție celor care vă iubesc. Poate, adevărat, dar totuși mi se pare că vă cunosc de undeva. Uitați-vă la mine. Domnule, cine sunteți dumneavoastră? Dacă aș ști cât de mult mă gândesc la dumneavoastră. Și de unde sunteți? Păi, eu sunt de departe. Eu sunt de aici, de acolo, din stânga, din dreapta. Și de unde mă știți? Buc. Păi ăsta ar durea cam prea mult, dar să o scurtăm. Noi negustori suntem oameni practici. Dumneavoastră aveți marfă, eu am bani și să mergem înăuntru să facem treabă. Și dacă descoperă cineva, dacă află soțul meu, vai, ce bătaie aș lua. Deci, tu ai vrea imediat, ha? Ruțante? Tu ești! Eu sunt, Cinca, cum sunt eu? Vai, dar n-am știut! O, sorele tău, de muiere, sorele, de te tai în bucheți acolo! Te tai în bucheți! Vai, nu veni! Stai! Sorele tău, de muiere! Și o să mă doară? Da, dar nu tare. Nu foarte tare sau numai un pic? Păi bine, mama, e de treabă, cum n-ai putut să-ți dai seama că eu sunt, ha? Cum n-ai putut să-ți dai seama că eu sunt Ruțante, ha? Da, dar eu te-am... Cum de nu m-ai recunoscut? Recunoscut, Ruțante? Păi cum să nu îmi recunosc unicul meu bărbat, atât de bine făcut, atât de puternic și atât de atrăgător. Sigur că da. Și viclean. Eu, da. Dar să știi că am putut să te rup în bătăi dacă aș fi. E bine, mama, e de treabă. Cum n-ai putut să-ți dai seama că am vrut să te pun la încercare să vadă că într-adevăr mă iubești? Ha? Cum n-ai putut să-ți dai seama? Eu plec la mănăstire. Ce mănăstire, femeie proastă? Ce mănăstire? Ești o femeie proastă. Dar și eu sunt un tâmpit, mă. Am glumit doar. Uite, acum chinui eu pe beta mea să țin. Da? Uite, acum nu pot să o liniștesc. Da? Și pe deasupra e și ofensată. Nasul, ia-ți dracu, coastele tale, nasul. Dai tu mie socoteala, nasul, pentru toate. Tu o să-mi dai socoteala, nasul. Da, o să spun frumos că m-au împuns cu sulițele, așa? M-au împuns cu sulițele și atunci o să întorc hainele eu. Întorc hainele așa, toate împunse. Nasul, îmi plătești tu mie pentru toate. Pete, eu mă duc acum în oraș. Dar mă întorc repede, tu să mă aștepți acasă. Bine, au nasul tot. Odată, nenorocit! Lașule!
Dar să știi tu, câine ce ești, că am să-ți arăt eu ție când m-ai păcălit tu ultima dată. Am să-ți arăt chiar dacă ar fi ultimul lucru pe care îl mai fac în viața mea. Hei! Dumneavoastră de acolo din casă, m-auziți? Cine e acolo? Noi suntem vecina, doamna Betia. Sunt așa de dezamăgită și m-am gândit dacă ați vrea poate să mă consolați un pic. Cum să nu? Poftiți, intrați, o să vă consolez așa de bine că o să treceți și mâine pe la mine. Vine nașul! Mor, oameni buni, mor, pe bune, mor, scăpați-mă! Mor, oameni buni, scăpați-mă, faceți-mă, oameni buni, mor! Ce-ați pățit, finule? Nașule, au fost peste 100, nașule, dar ce vorbesc eu, nașule? Au fost peste 300, nașule, și eu unul singurel, nașule. Da, nașule, am tăiat eu, dar ce folos că ei au venit ca muștele. Uite așa. Așa am tăiat primul rând imediat, nașule. După aceea m-am retras un pic ca să pot să dau iar levală. Și atunci când am început de așa am tăiat și rândul al doilea, nașule. Da. Dar ce să fac, nașule, că ei au început să mă împungă de sus în jos, apoi de jos în sus, apoi chiar și la mijloc, nașule, nu că m-au găurit ca pe un ciur, nașule. Mor vieții mele, oameni buni. Uite, stau aici în mijloc de drum și unul să mă ajute, oameni buni. Și cine a fost? Cine a fost, Vinu? Cine a fost, nașule, credeți că este... Pe bine, mama, e de treabă. Nu vezi că e întuneric? De unde să știu cine? În astfel de lupte nici n-am avut timp să mai întreb cine sau cui sunt și unde locuiesc. Și cum puteți să întrebați așa ceva un om mort? Păi, dar sunteți viu. E viu, nașule, viu, dar nu pentru mult timp. Mai bine chemați pe popa să mă spovedesc. Hai, nu vă faceți griji, veți fi bine, vă veți reface. Dar fi ușor, vă, nașule, să vorbiți, că doar eu sunt ăla care este găurit, nașule, care s-a jertfit să scape de rușine onoarea neamului apropiat și mai îndepărtat, punându-vă aici pe dumneavoastră, nașule, da, aici pe dumneavoastră, nașule, vă pot. Dar bine, pentru numele lui Dumnezeu, nu aveți nicio rană, nici măcar un strop de sânge, Doamne ferește. Ei, dacă cine îl face pe prostul, atunci chiar nu știu, știi? Eu așa mă simt de parcă sunt găurit, mă înțelegi? Dar unde nu văd nicio gaură? Nașule, v-am spus că m-au atacat. Mai mult de 400 de tâlhari, nașule. Și eu unul singurel, nașule. Mulți erau, mulți. Și tocmai când am luat poziția de apărare, nașule, când am fost pregătit de primul atac, au nevălit asupra mea ca niște pizde. Și ce-am putut să fac, nașule? Am pus în fața unuia, încolo el face mătărie așa cu sulița. Mă pun din nou în fața lui, când apare un puști, care și el vrea să împungă. Mă uit eu la el, mă gândesc, mă să-ți făt viața că trebuie să mă omoare unul ca ăsta. Și aici mi-a sărit țandăra, nașule. Negru mi s-a făcut în fața ochilor. Când am început eu, nașule, să tai și să mușcă, să mușc și să lovesc cu mâinile și cu picioarele, nașule. Nu că i-am măcelărit, nașule, până nu mi-au tăiat și mâinile și picioarele. Da. Și nici atunci nu m-am lăsat bătut, nașule. Am sărit de la pământ așa, ca o minge, nașule, am sărit. Și pe când cădeam, așa, îi mușcam cu dinții așa, și urechile, și gâtul, și nasul, și tot ce am putut să prind, nașule. Da, astfel de luptători sunt eu, inimos și îndrăzneț, nașule. Da. Dar bine, finule, cu cine ați luptat? Cu zmei? Nașule, de fapt sunt încăpățânat ca un bom. De 100 de ori ți-am spus că a fost beznă. Și știi ce? Dacă n-am murit încă mai un pic și m-am dus, ai auzit?
Să-ți mai spun câte ceva despre rănile mele mortale și chiar că m-am dus dracului, ai auzit? Și acum dacă am terminat, așa am terminat. Ad o mână, am terminat și gata. Uite bine eu... La dracu și cu discuțiile odată. Hai, chemați un doctor să-mi vindece rănile, nașule, eu, tot mă dor. Ce vă holbați așa la mine de parcă, Doamne ferește? Chemați un doctor, mă, că tot tare, tot. Ei, nașule, dacă întâlniți în drum hainele pe care mi le-ați dat, să știți că puțin sunt distruse. Huliganii mi le-au rupt. În timpul luptei nici nu m-am gândit că nu-s hainele mele, știi, nașule? Eu sper să nu te superi. Te duci dracului tot cu el. Nașule, chemați un doctor, ia! Acum mă vor în pat la Betty. Eu, Betty, bine, bărbățelul, Betty, nu cumva s-a dus chiar la mănăstire, ha? Și asta tot din cauza mea. Pentru toate sunt numai eu vinovat. Tu, pitule ruțante! Ce-ai făcut tu în asta, tâmpitule? Da, și frumos mi-a spus că mă iubește și că mi-e credincioasă și e n-am crezut-o, na! Și acum ce să fac? Un s-o caut. Ce să fac acum? Nu cumva domnul își caută soția? Da. Atunci căutați-o în partea cealaltă. Cum adică în partea cealaltă, că nu cumva să... Dumnea ei s-ar putea spune că se simte ca foarte minunat, ca niciodată până acum. Ea și-a găsit deci liniștea la mănăstire? În mănăstire, domnule, e în casa vecinului. Cum adică în casa vecinului? În casa militarului lui ea. Sunteți sigură că ea este femeia aceea? Foarte sigură, am văzut-o cu ochii mei când a intrat acolo. Dragă femeie, dragă femeie, tot mai există o speranță. Pur și simplu, nu știu cum să vă mulțumesc pentru această veste frumoasă. Aha. Cereți-mi tot ce doriți. Sufletul meu vă stă la dispoziție. Știți, sufletul nu prea mă interesează. Aș prefera ceva mai plăcut. Nu ți-e rușine, mă, nu ți-e rușine! Tot la porcărițe în gândul acum când e situația așa de delicată. O știi ce? Vino mâine în crâcimă și o să mai vedem. Vine? Hai, vino mâine în crâcimă să... Și tu mi-ești un căcăcios! Toți viața ați fost. Alo, domnule! Alo, domnule! Și fratele meu mare, mă auziți cineva în casă? Cine e? Eu sunt vecinul Ruțante. Da, am venit după betea mea. Știți, eu sunt prietenul dumneavoastră și am venit după ea. Tocmai eu pregătesc de drum. Așteptați doar un moment. Ce, ea călătorește undeva? Auziți, cel mai curajos, militarule, eu aș prefera să mă întoarceți așa cum este ea. Tocmai eu piepte. La dumneata să-mi gâcit cam bine. Aici ceva nu e regulă. Alo, cel mai curajos, militarule, mă auziți, mă? Hei! Mă tem că nu.
aveți ceva sub păr. Ea nu stă în locul lui. Vino aici, fită. Domnule, se pare că dumneavoastră nu m-ați înțeles deloc. Eu o caut pe soția mea, iar dumneavoastră vorbiți de Măgăriță. Mă rog, ca târci-o fi. Of, câți în spate. Taci bestie, îți dau eu ție. Păi bine zic eu, nu ne-am înțeles ce mamă dracu. Ce se întâmplă? Ce nu ne-am înțeles? Iacă, pregătesc Măgăriță, nu mai să-mi fi cuiul în sămar, dar nu prea intră. Auzi, cine? Aici cineva a încurcat lucrurile. Să mă ia dracu dacă eu înțeleg ceva din toate astea. Dar poate că faceți un lucru bun pentru casa mea. Numai să nu trebuiască să mai plătesc ceva în plus. Hei, militarule! Ce? Du-te, dracului! Ce mă tot întrerup? Nu numai că e bezdă, nu mă pot să concentrez. Nici gaură nu pot să nimeresc. Iar tu mereu vrei ceva fotoți lucru? Ce vrei? Iartă-mă că te întrerup de la lucru, militarule. Dar ceva cam prea mult durează asta, mă, lasă-o dracu. Ferește că durează. Trebuie să ții bine în frâie. Mă gândesc dacă ați terminat odată. Am terminat! Am terminat! Iată-ne, am terminat! Mă repede, că acum... Eu voiam să zic, militarule, să... Stai un pic să răsuflu. M-am obosit. Eu mă gândesc, nici nu e chiar așa de ușor lucrul. Deloc și știți cum se zbate? Se zbate? Într-una cu picioarele. Se zbate? Sigur că se zbate și de cu Și picioare. zgârâie. Zgârie? Cum se zgârie? Ei, pe spate, cu unghiile. Cu unghiile? Cu unghiile? Oh, Doamne! Unghiile! Betia! Betty! Betty, mă aud, Betty! Betty! Poftiți, domnule. Betty. Mai aveți nevoie de ceva? Betty, hai, ieși afară să mergem acasă. Hai, ieși afară să mergem acasă. Mi se pare cunoscut. Atunci purta altă haină, dar acum se pare că într-adevăr este el. Țante, tu ești! Betty, uite, haide, ieși afară să nu trebuiască să-i vin eu acolo la tine. Hai, ieși afară, ieși, uite, Betty, te-am iertat pentru toate. Hai, ieși odată. Dragul meu, poți să pleci. Te-a pus dracu să cauți în oale. Acum mănâncă singur. Ei, Betty, uite, iartă-mă încă o dată. Nu e vina mea, uite, nașul i-a făcut pe toate, el m-a convins, uite, Betty. Taci, tâlharule! Ai vrut să mă pui la încercare? Așa-i? Dacă nu ai știut ce femeie sunt, ai vrut să mă prinzi? Foarte bine, acum știi. Betty, uite, te rog încă o dată. Întoarce-te, Betia, eu nu sunt de vină, uite, nașul i-a scornit pe toate mie, nici că mi-ar fi trecut prin minte, ia în dracu capul meu, nu mi-ar fi trecut. Uite, să dea Domnul să mă mănânce lepra, Betty, dacă nu. Dar nu mai spune. Acum nașul ți-e de vină. Adevărat, Betty, nu glumesc. Foarte bine. Atunci, uite, eu glumesc. Cu asta nu te glumit, Betia, și te rog să ieși odată afară să mergem acasă. În casa ta niciodată. Ruțante, și dacă totuși vin? Vorbește, soro, cerem tot ce vrei. Mă mai iubești? Știi că te iubesc. Și când este ceva de lucrat prin casă, atunci nu-ți ridici curul de pe scaun. Eu alerg în toate părțile. Betea sus, betea jos, betea stânga, betea în dreapta, betea în toate părțile. Betea stupă toate găurile. Eu spăl izmenele, eu spăl vasele, eu fac curat, eu am grijă de casă, de păsări. Și atunci, când ne punem în pat și trebuie să discutăm și să vorbim și noi ca toată lumea normală, atunci taci. Ce crezi? Că dacă nu te-aș fi iubit, aș fi rămas atâta vreme cu tine? Păi asta e adevărat? Și de ce nu mi-ai spus până acum? Când? Ca Don Buștean lângă mine. Dar cu ce vrei să mă omor, a? Vrei să mă omor din cauza dragostei nespuse? Asta vrei, a? Vrei să vezi cum mi-au singur viața pentru că îmi pare rău că ți-am distrus tinerețea? Asta vrei, a? Asta vrei? Bine?
Atunci, într-adevăr, mă omor ca să-ți fie ție mai ușor, să-ți asigur un viitor mai bun și mai strălucit, Betia. Da, Betia, plec acum și nu încerca să mă oprești, pentru că nu există nicio forță să mă întoarcă de la ideile mele de a pleca numai ca să-ți fie ție bine, Betia. Da, plec, Betia, plec. Și știi ce, Betia? Nu voi renunța de la ideea de a pleca din viața ta și a mea, să-ți fie clar asta. Da, plec. Uite, nu încerca, plec, Betia. Hei, Betty, nu încerca să mă oprești. Doamne, ce fac? Nici s-a clintit din loc. Nu cumva crede de dreptul că mă voi sinucide, a? Mă adresez și domniei tale, ostașule! Dacă ai un strop de conștiință militarească, dacă știi ce e jertfă nevinovată, tu care ai ucis atâția, ascultă ultimele cuvinte rostite să-ți rămână în suflet. Spune odată ce vrei și să plecăm. S-o fut! De așa ceva pot să spun. Hai, spune odată că mai am ceva de rezolvat. Du-te, dracule, Și ce? M-am gândit, dacă puteți să puneți vreo vorbă bună pentru mine. O vorbă bună? Da, o vorbă bună. Îți amintești ce tot mi-ai făcut, a? Îmi amintesc ce tu ți-am Mi-ai făcut o rană vie. Da. Când ai gățat de buzunarul meu. Ascultă, cu banii am terminat-o, știi? știi? Și ți-am spus că mi-au furat și gata, înțelegeți românește că mi-au furat banii, am terminat. Nu te cred, înțelegi tu românește? Nu te cred. Și mai bine să scoți banii la veală dacă vrei să recapeți soția, în schimb, o duc cu mine în cazarmă. Adevărat? Atunci, șterge-o! Nu, în cazarmă, nu, Doamne, nu, Doamne, foarte blestemat! Vai, draga mea, Betia, cu ce am greșit atât de rău să ne căsnească fără milă soldatul acela. Ce-i drept, pe tine te iubește mai mult decât pe mine. Dar și eu sufer. Poate că nu se observă la prima vedere, pentru că noi, adevărații bărbați așa sunt, nu vărsăm o lacrimă nici în cele mai strașnice situații. Da. Mai mult ne place să murim decât să arătăm că pătimim sufletește. Da? Bine. Betty! Betty! Uite, voi sta aici până nu pierde foame și de nebăgare de seamă ca dinozauri. Da. Uite, stau aici, Betty, mă auzi? Betty? Betty? Și ce, Betty? Mă sinucid cu cuțitul. Da, îmi tai venele, da. Mă sinucid cu cuțitul. Unde e cuțitul, mă, dracului? Are cineva vreun cuțit acolo, ha? N-are nimeni un cuțit. Tot cuțitul n-am cuțit. Betty! Betty, și ce? Mă omor cu pumnii acolo. Privește! Mă omor cu pumnii, da. Betty! Privește ce dureri încumplite îmi provoc. Numai pentru tine și dragostea ta, Betty. Privește. Betty, mă vezi, Betty? Și ce, Betty? Mă sugrun cum am în două mâini. Uite, imediat te sugrun. Betty! Mama dracului, Betty, și ce? Betty! Mă mănânc singur pe mine. Uite, mă mănânc singur pe mine. Da. Voi începe de la picior, pentru că dacă încep de la mâini, nu pot să mă aduc celelalte părți ale corpului de gură. Clar? Clar. Gata. Uite. Ia. E bine, mama dracului, de treabă, Betty, ești chiar atât de fără suflet. Ha? Vezi și singură că nu pot să fac așa ceva. Vezi și tu singură că nu pot să fac așa. Și nu mă lua de fiecare cuvânt. Teoretic este și imposibil să fac așa ceva, Betty. Să-ți fie rușine, da? Betty! Și ce? Îmi voi scoate toate organele vitale. Gata! Îmi scot toate organele vitale. Uite, îmi iau pumnul și îl bag pe gât. Uite. La dracu, că nu e ușor.
o sfoară să mă spânzuri, să nu ne mai căzdim nici eu, nici tu ai auzit? Betty, aruncă o sfoară să nu ne mai căzdim! Ce faceți, finule, a? Aici se pare că nu e prea bine, a? Să te duci dracului cu tot cu ideile tale, auzit? Și de ce? S-a întâmplat ceva? S-a întâmplat și chiar cum s-a întâmplat, tăsule? Tu nu vezi că eu singur îmi iau viața cu atâta curaj și onoare? Și aia de o jumătate de oră, da? De ce? Pur și simplu sunt atât de curajos și puternic că așa ceva nu poate oricare să facă, tăsule, da? Și de ce? De ce? Pentru că fina dumneata s-a supărat așa de tare pe mine din cauza deghizării mele, pentru care m-ați convins voi că s-a luat binișor și s-a dus la căcăciosul ăla de soldat, care, după cum se vede, nici nu ușa are curajul să-și facă apariție la fereastră. Păi și ce fac acolo? Doamne, nașule, cât ești de prost, mă! Că nu se uită în cărți, bă! Pregătesc catârul, bă! Catârul? Ce catâr? Duh, are omul un catâr, o măgăriță. A captivat-o din vreo luptă și a adus-o acasă să se slujească de ea. Poate că e terorist, mă, domnule, și o ține pe beta mea o statică mai rău decât pe o roabă, să muncească ea în locul lui. Stai să o am de la început. Ai bătut frumos la ușă? Deci, nașule, bătut. Puțin lipsa să trec prin ușă. Și? Nimic, s-a căcat de frică. Păi, ați vorbit cu el? Păi știi, așa am schimbat câteva vorbe oficial, așa, ceva. Și ce a zis? Păi a zis că nu mă dă până noi înapoiesc pe Betia. Apoi v-am mai spus despre povestea asta. Știu. Și atunci de ce nu întoarceți banii omului? Păi vei ușor vouă să spuneți, nașule, că doar voi sunteți bogat, nașule, da? Și știi ce, nașule? Ați putea și dumneavoastră să dați banii aia, că doar e vorba de fina dumneavoastră, nașule. Stai să ne gândim un pic, N-avem ce să ne gândim și să pierdem vremea, nașule, și ne știe ce se petrece acolo. Nu da, Doamne, vreo îmbulzeală, nașule. Nașule, vă rog, faceți ceva pentru fina dumneavoastră. Bine, așteptați aici. Stau aici, da. Alo, militarule, stimate domn, m-auziți? Cine e acolo? Noi suntem. Am venit să ne dați pe soția noastră. Mă gândesc pe Fina. Bineînțeles, dacă binevoiți. Și cu cine am onoarea? Noi suntem nași. Când întoarceți banii, vă dau, de altfel nimic. Domnule, lăsați-mă să intru să vorbesc cu Fina. De bani să nu aveți nicio grijă. Vi dau eu, dacă nu vi dă altcineva. Bine. Așteptați doar un moment. Așteptăm. Ați văzut, fiule? Bravo, nașule. Așa se procedează. Bravo, nașule. Cât e în întrebare? Nu e mult. Cât am Nu zis? nimic atât. Cât? Cât? 300 de mări. 300 de mări! 300 de mări, da. Trebuie să-i dăm numai jumătate. Ce jumătate, nașule? Trebuie să-i dăm toți banii. Ăla e periculos, mă. Uite, vine Betia. Hai, Așteptați aici. Calmați. Așteptați aici. calmat la dracu, calmat. Dacă aș afla ce ei șoptesc acolo. Dar parcă eu nu știu că ei se iubesc, a? Tot timpul îmi vorbește prin casă că n-ar fi așa, că n-ar fi ei e dincolo, i s-a zis în cap cu nașul ei. Așa, dă-i tu bani acum dacă ești așa de-al dracului. Dă-i bani, așa. Bine, nașule, voi merge, dar numai de dragul dumneavoastră. Să ne vedem în pace. Atunci, sănătate. Sănătate. Finule, mergem acasă. Mergem acasă. Și să-mi promiteți că nu o să mai faceți asemenea încurcături. Promit? Așa. Bine. Că altădată nu știu cum să mă abțin ca să nu mă bat cu cineva. Ce-i drept? Sângele apă nu se face. Părinții mei m-au plămădit în mijloc de luptă, pentru că au avut scuturi pe ei. Da. Eu sunt atât de periculos și de puternic, că dacă nu m-aș bate cu bărbați mai puternici ca mine, pur și simplu trebuie să mă bat cu mine însumi. Da.
mă duc la soldat, îi arăt eu lui acum. Mă duc la soldat, acum arăt, așa. Da, mă duc la el și eu îi spun așa. Ascultă tu, gunoiule, să-mi dai toți banii mei pe care ți-i dat nașul meu. De ce să-ți dai el ție banii mei? Ai sigur o să-și umple izmenile? Iar eu voi continua. Ce te bați cu pumnii în piept, Vita, că-ți mănânc bere gata? Îți scot mața și ți le înșiri prin piață, iar inima ți-o înfigă în vârful celei mai înalte case, țapă în puțice iești. Acum sigur o să-și umple izmenile, iar eu voi continua. Da. O să înceapă dinții să-i clanține din gură și după aceea o să numere fiecare marcă pe care mi-a dat ăsta, dașul meu. Și atunci... Și atunci eu... Unica problemă care rămâne este ușa. Să-i sparg ușa, ori să bat frumos. Dacă bat frumos, ar putea să mă lovească cu ceva în spate, nu da, Doamne, să mă rănească. Dacă mă dau mare și demonstrez că sunt puternic, atunci să mă împugă cu vreo suliță. La dracu. Cel mai bine ar fi să dau buzna, să-l tai în bucăți, așa, să tai în bucăți, da, să văr banii în buzunar și gata. Da. Acum, înainte, vitejia mea nemărginită, fantastică, într-un cuvânt fascinantă, dar mulți ani Dumnezeu am și vocabular. Ascultă tu, gunoiule, ieși în piață să vadă toți cât ești de laș. Nu-și face apariția. Acum s-a căcat pe el, sigur. Zisei mai bine să ieși acum decât să te omori și să te înșiri pe pereți. Auzit? Să-mi dai banii mei înapoi, bun cât să aciești, că dacă-i vin eu acolo la tine. Mi se pare mie? Oricine v-a dat drumul la vite în piață? Acum îți mănânc inima. Exact, vitele. Îți mănânc inima puțin. O, stai. E vite, ai vină tu frumos. Asta seamănă omul. Aia, vină tu, ieși dacă vreți, hai. Om. Vite, om. În curând voi deveni fiara la. Să-mi dai banii mei. Ce bani? Banii pe care ți-a dat nașul meu. Nu mă interesează nici tu, nici nașul tău. Banii sunt ai. Ascultă tu, să nu te joci cu mine, știi? Că știu eu și altfel, știi? Să-mi dai banii mei că te omori, auzit? Să-mi dai banii mei că te omori. Hai, dă bani! Vezi cum am speriat, uite, imediat o să leșin ăștia. Ascultă tu, mizerabile, să nu te joci cu mine că dai de belea, auzit? Hai! Ia uzi, dacă mai vedea cu sabia în mână pe loc, ai face infarte. Ei, nici cu privirea mea nu pot să te lupți, vită colorată. Hai, coboară tu, și încă 2, 3, și încă 4, și încă 5, și unchiul tău, și mătușa, și frații, și surorile, și tot neamul tău câinesc, coborâți dacă am trăznit. Uite, stau aici, nici nu mă clintesc din loc, uite, sunt ca o stâncă. Da, sunt dispus, norocul tău că sunt în toane bune, că acum te-ai dus la dracu, ai auzit? Gata! Vină un pic aici, hai! Să fii mai la îndemână când te uiți cărpina cu bâta pe spate. Ha, alege arma. Alege că tu stai pe cal, cum să te chem eu să ne dăm socoteală, ha? Pe ce tu ești militar, ha? Și ce dacă? Băi, eu am fost caporal, am primit ordine militarești de mai multe ori. 4 cai au treburat sub mine așa, cu 4 tărgi m-au scos din luptă, Da. Și încă acum, și întotdeauna te-a aruncat în cocină, unde ți este și locul, ha? Ascultă tu, vrei să spun că eu mint? Du-te, dracu, trădătorule. Eu trădător? Iar tu, știi ce ești tu? Tu ești un cal. Și tu ești un mâncar. Și o măimuță. Și un moc banal. Și ție, tu ai un creier pentru că ți s-a umflat. Că ție nu are ce să se umfle. Și nici ce să se ridice. Acum chiar că ai exagerat. Păi nu ți-e rușine. Păi de ce? Trebuie chiar așa să mă insulți. Nu că trebuie, dar tu ai început primul. Și tu ai acceptat imediat. Păi trebuie să mă apăr. Și de ce n-ai lăsat-o mai moale? Și de ce n-ai lăsat tu mai moale? Dar tu ai început primul. Și cine a furat banii de la tine? Cu banii am terminat. Am ajuns la o înțelegere în legătură cu banii. Gata, am terminat cu banii. Hai, du-te acasă frumos și dorm liniștit.
ascultă tu! Hei! Să nu vin acolo să-ți dau două, trei peste urechi, te ia dracu, ai auzit acolo? Ei, și tu vei să-l numai fără nas, hei. Și tu uite-te în oglindă, canule! Scrăpa zdrențuită, Chiuveta împuțită, lingură de mestecat, căcățelule! zgârcitule! Finule! Păi, finule! Ce faceți, finule, pentru numele lui Dumnezeu? Ce fac? Soldatul acesta, prietenul dumitale. Da? Mergeți la biserică și vă rugați pentru el. Și de ce? Pentru că îl voi ucide, nașule. Finule, sunteți în toate în toate mințile. Da. Arma nu e făcută pentru oricine. Poate să vă nenorociască. Nașule, eu trebuie să lupt să-mi salvez onoarea, înțelegi? Finule, mai bine să trăiești ca un laș decât să mori ca un erou. Ascultați-mă pe mine. Întotdeauna v-am dat sfaturi bune. Bine, nașule, ascultă. Ascultați-mă și de data aceasta. În curând se va face noapte. Atunci vom lua armele și... Pentru început să ne ascundem aici. Când apare, sărim amândoi pe el și îl terminăm. De acord? De acord, hai. Să-i dă mie totuși ușa. Lasă asta, avem lucruri mai importante. Doar un pic dă-i ușa. Finule! Calmați-vă și urmați-mă. Hai. Nașule! Bine că m-ați oprit. Că cine știe cum s-ar fi terminat totul, nașule. Ei, acum să ne ascundem, să facem o baricadă, nașule. Mă gândesc, dacă lovește tare noi, să fim pregătiți pentru un contraatac, nașule. Da. Nașule, noi suntem doar doi, mă. Da, noi suntem doar doi, dar el e unul singur. E pe și ce vreau. Eu parcă nu aș merge. Dar ce vă e frică? Mi-e frică, nașule. Dar ce dacă dăm peste poliție? Ei, na, și ce? O luăm la fugă. Păi luăm la fugă, sigur, dar e întuneric și putem să ne pierdem pe aici, nașule. Hai să mergem acasă, hai! Stai, ne vom recunoaște după voce. Urmați-mă. Nașule, dar eu nu mă văd nici pe mine, nici pe dumneavoastră, nașule. Știi ce? Nașule! Dacă se ajunge la bătaie, eu îi prăznesc pe prieteni și pe dușmani, să fie clar asta. Hai, lasă-o naibii de teamă. Îți tremură dinți în gură ca clopotele pe oi. Hai, veniți după mine. Veniți. Asta din cauza frigului, nașule. Hai, tare frig, da. Hai, veniți. Fătuți unghia! Ce-ați făcut? N-am rupt unghii! Am zis noi că ne putem răni, nașule. Ce am, dragă? V-am zis să vă țineți de mine. Hai, Nu, mă! Nașule! De ce? Ce-a fost? De ce? Ați auzit ceva? Dar eu n-aud nimic. De ce? Ceva scârție, nașule. Scârțe? Da. Unde? Nu știu nici eu, dar aud că scârție, nașule. Eu n-aud nimic. Mi s-a părut. Nașule. Ce-a fost? Și dacă vin pe la spate? La spate? Nu e nimeni. Nașule. De fapt, ceva scârție acolo, sus undeva. Unde? Hei, nașule. Hei. De onoare nu mai îmi pasă, nașule. Se pare că m-am răzgândit. Hai să mergem acasă să mâncăm ceva. Uite, Betea ne așteaptă cu mâncarea. Hai să mâncăm ceva. Nu vă fie teamă. Hai, veniți cu Hai, nașule. Veniți după mine. Nașule. Încet, încet, încet. E praf de pușcă! Nașule, e praf de pușcă! Dar eu nu simt nimic. Pentru că sunteți un pic răcit. Eu simt foarte bine și miros pericolul. Tu-ți ușa! Finule, fiți atenți. Hai. Hai încet, apoi, așa. Uite, aici, am ajuns, finule. Să stăm aici. Așa, am ajuns. Acum, fiți atenți la mine. Planul sună cam așa. Dumneavoastră rămâneți aici, iar eu o să ies în cale. Vreți să spuneți că aici ne despărțim, nașule, ha? Păi e în favoarea noastră, așa vom termina mai repede.
Știți? Nașule, eu prefer să-l prindem împreună. Dacă așa vreți, așa vom face. Dar nu vă garantez nimic. Deci ne-am înțeles. Nașule, am înțeles, da, am înțeles. Rămâneți aici și dacă apare cineva, dați în el cu toată puterea. Înțeles? Da. Și cel mai important, să nu vă mișcați din loc până nu vin eu după dumneavoastră. Nașule, eu sper că veniți imediat și strig după ajutor. Vin imediat. Hai, jos! Bine, jos. Să nu mișcați! Să nu vă văd! Nu vă mișcați! Așa! Nu vă mișcați! Nu vă mișcați, vă văd! Nu vă mișcați! Ce întuneric e aici. Cine știe ce idiot o mai fi prin întunericul ăsta, ha? Poate să vină și să mă împungă cu vreo suliță, mama dracului. Eu cred că ar fi mai bine să stau aici și dacă aud ceva, o iau la fugă. Sau îmi faci cruce de 3 ori și rostesc Tatăl nostru. Nașule! Sunteți acolo, nașule? Să ne-a dracu și pe nașul ăsta. E mare dobitoc. Întotdeauna găsește el cele mai periculoase locuri să mă ducă. Și întotdeauna ruțante se dea de belea. Nașule! E destul de târziu, eu trebuie să mă duc acasă, nașule. Sper să nu vă supărați. Hei! Și dacă l-a omorât deja, ha? Și eu stau aici pitit ca dracu până mâine dimineață pentru că el m-a spus să-l aștept. Bă, să te duci dracului cu tot cu ordinele tale, nașule, ai auzit? Nașule, eu mă duc acum acasă, iar pe tine te îngropam mâine când răsare soarele, bine? Ce, dacă e mort, multe nu sunt de făcut, nu? Și acum trebuie să găsesc calea spre casa mea. Uite, pe aici îmi pare cunoscut. Ușa casei mele. Ia, Doamne, ce înseamnă să fii inteligent, da? E întuneric și totuși e mare lucru ca din prima încercare să nimerești ușa casei tale. Betia! Taci, prostule, să nu mă audă soldatul ăla, chiar trebuie să mă bat cu el. Betty! Auzi, Betty! Hei! Ruțante, ai? Cine? Ce mai fi și asta? Ce bărbat e în casa mea, ha? Mă iertați, domnule! Am rătăcit prin întuneric, iar ușa aceasta e la fel ca și a mea. Ascultă tu, măgarul și mesimule! Pleacă de aici, că de este pe fac praf! Te rog, prietene și fratele meu de sânge, fi mai blând, bă! Și privește împrejur, poate vei vedea în pat o femeie roșcatică. Frumoasă femeie! Răspunde la numele Betia. Ea e soția mea. Ce? Mă și insulți? Stai că ți-arăt eu ție! Să-arăt eu ție, să vezi! Ți-arăt! Ajunge, nașule, nu-l mai bateți. Nătăraul a primit ceea ce îi se cuvine. Așa. Nașule, dumneavoastră, sunteți nașule, Noi am crezut că sunt hoții. Finule! Eu sunt de cine, nașule, tot treaba de mai rău. Păi, Ruțante, de ce nu spui cine e? De ce n-ai spus imediat? Păi, de ce taci? Dar tu nu vezi că e beznă? Acum chiar că nu mai văd nimic, nu mai ia dracu. Vai, finule, eu de o jumătate de oră mă caut. Am crezut că ați pățit ceva. Vă e bine? Mai bine nu mă întrebați ce mă doare, nașule, că tot mă doare. Nașule, eu am zis să rămânem împreună și să-i atacăm. Hai că vă dau eu o mână de ajutor. Fină, veniți să mă ajutați voi, hai. Așteptați să pun ceva pe mine. Hai, grăbiți. Eu o duc răchiu.
Și bandajul să-i păsăm ranele. El e aici! Păi asta vreau să vă zic, dar nu mai ajungem la dumneavoastră, de dumneavoastră la vorbă. Militarul a hotărât să facă pace. Vrea să facă pace și cu dumneavoastră. Hai, prea iubitul meu soț și apărător de rele, hai, dă-i mâna soldatului și să facem odată așa. Domnule! Jos pălăria! Sunteți cel mai... Ce? Curajos om din lume, pe care am întâlnit vreodată. Finule, după moartea voastră, piața aceasta va purta numele dumneavoastră. Piața Ruțante. Șeful, te iert și eu de toate datoriile și am să-ți cânt în cârciuma ta o lună de zile fără plată. Asta e! Și unde muzică?